Salutare, preții, și bine v-am regăsit astăzi într-un nou episod. Astăzi l-am luat pe Mortis și vreau să vă mai arăt ceva jos. La Brawler. L-am luat și pe episod, dar nu am putut să-l filmez. Și am dat. Și îi dau misiunea noastră Mortis. My rod. I am a creature of the night. I bring you the gift of darkness. Have much fear. Mortis is here. Feel my rod. Asta îmi place foarte mult. Your soul is mine. Asta l-avem prieten.